Bună ziua, cum am spus ieri, onorată asistență. Astăzi trece în ședința Consiliului Județean de Prohovia pentru onorarea Catedralei Sfântului Ioan Cel Mare. Eu aș propune ca să-i introducem în ordine zi
a probaje bugetul electoral două. Îți facem întrerupere și te urmă. Da. Așa. Cine pentru aceasta? Nerușenie nașii prav. Rog, cine potrive? Da. S-au obținut? Apoi aici trebuie să întrebare care primiți aici primire bugetului, trebuie scris în prima lectură. Proiectul decizii scris. În prima lectură, în prima lectură. Pe comisia, pe 10 minute să îmi faci comisia și dăm aviz pozitiv și mergem în față. Foarte negativ. Nu, lectura a doua. Întrebări, sunt în ordine, la ordine. Da. Se spune de a vota în întregime ordine de zi. Cine pentru? Împotrivă s-a obținut? Deci, întrebarea numărul 1. Eu nu vreau să citesc sau să îi spun că avizul compromis este pozitiv. Deci, ce întrebări mai avem? Pentru informare, stimați consilieri, se propune ca taxele locale să rămână neschimbate, la fel ca și în anii precedenți. Pune la vot. Уважаемые коллеги, в принципе, у меня и к этому проекту решения только одно замечание. Если вы помните, в позапрошлом заседании я говорил о том, что мы в прошлом году подняли налог на недвижимость. Так это уже... Мы уже решили. Это же первый вопрос. Мы это не обсуждали. Хорошо. Это третий вопрос. Это второй вопрос. Секунди на год. Вечизия Шапты Барвун. Чини Петру. Употребуется оценок. Третий вопрос. Третий вопрос. Номер 2. Вечизия. Я вижу, комиссия есть позитив. Вот здесь. Вячеслав, да. Вячеслав, да. Здесь. Да. Я прошу прощения, коллеги. В прошлом году мы подняли коэффициент налога на недвижимость с 0,5 сразу на 1,5%. Я считаю, что это слишком... 0,15, извините. 0,15. Я считаю, что это слишком завышено и слишком завышенное повышение. Даже в Кишиневе коэффициент 0,1. Я считаю, что мы должны изменить в этом контексте хотя бы на 0,1, как это практически практика во всей республике. Я считаю, что слишком завышено, это бьет по нашим жителям. А Рушкан, знаете кто? Я не в Рушкане живу, но я в Кишиневе, например, в Кишиневе. Уважаемые коллеги, я дискутировал этот вопрос на комиссии, в данном случае выступаю адвокатом по этому вопросу. Хочу сказать, что 0,15 в целом у нас бюджет собирается где-то 53 миллиона доходной части. За счет этого мы собираем 520 тысяч. Это менее 1%. Понимаете, это не такой чувствительный бюджет. Не это самое главное, что не такая большая доходная сумма. Самое главное то, что нам все наши внешние инвесторы, которые идут в нашу страну и которые дают нам кредиты, они пишут домашние задания. Вот главный депутат не даст соврать. Дают домашние задания. Что надо заполнять при очередном кредите? Скоро власть придет, мая сам, куда все правительство, и нам пойдут кредиты, пойдут. Так запомните, что вот этот налог, Европа, все большие города, все маленькие, большие, живут 60-70% доходной части всех муниципиев и примариев в Европе составляет именно вот этот налог. У нас 0,15, мы должны плавно людей готовить, потому что завтра, послезавтра 3-5 лет пройдет, вспомните меня, может я же не буду канцлером, тут уже будут проценты, 1, 2, 3%, не будет 0,15, поверьте мне. Конечно. 0,15 это надо людей плавно к этому готовить, потому что если будет процент, 2-3, вот то будет по голове удар резкий, понимаете? А так людей надо плавно к этому готовить. К этому идем. Тем более, вот на комиссии не знала, а там напрямую подсказала, Мировой банк так заботится о нас, что начал, выдал деньги нам на проект Евалария. То есть это еще мало собираем, почему? Потому что ревизия оценка прошла нашей собственности людей. А они
дают нам день для того, чтобы оценить. Когда оценка пройдет в сегодняшних целях, вот тогда начнут закручивать гайки. Стимați consilieri, e clar că noi, la, într-adevăr, pentru prima dată la comisie am discutat toate aspectele bugetului pe larg, mai, cum spune, mai mărunțit, dar la întrebarea dată, eu nu sunt potrivă, dar vreau, dintr-un punct de vedere procedural, să-i spun domnul Călăraș, că noi, când am adoptat în 2020, răzut că punctul dat, impozitul dat, impozitul ăsta de mine, bunului imobiliare persoanelor fizice, noi n-am purtat discuții largi, în oraș, să vedem părerea cetățenilor, să vedem care este suflarea noastră în oraș, pentru că noi în spatele noastre să avem alegători care ne-au creditat ca să participăm la ședințele consiliului, să luăm un beneficiu cetățeanul, ca să zic că propunerea noastră. Eu vreau frumos, fiecare consilier are drept să iei cuvântul și să nu fie întrerupt. Eu n-am să întrerup pe nimeni, Și rog frumos ca să nu fie întrerupt. Eu vin cu propunerea. E clar că este majoritate și poate să o să iei atitudinea care se ocupă de cuvință. Părerea mea este că la punctul dat propun ca el să fie votat nominal. Asta e una. Și a doua, dacă nu voi fi susținut, ca să nu mă ridic a doua oară, spun deschis. Eu susțin în întregime proiectul, decizii date, în afară de punctul 1, unde la moment sunt contra. Sunt proces de legat și este probat. Eu nu are что решили, что с той стороны нас поддерживают 0,5 или 0,10 или 0,15. Нас ничего не поддерживают, потому что народ очень бедно живет, понимаете? Но надо исследовать из реалии. Думка ваш, Матай фос делегат аич. Еу, персоны и не дебет. Матай спус, не поддерживаю. Че спой на... Я мы тендеру. Как? Ставьте на голосование, пожалуйста. Доктор, у Мика ремарка, да? Мы тут садим из пати аллигатур, как он не остается. Chiar nu contează că este majoritate sau nu este majoritate. Eu chiar vreau să vă rog, haideți să fim obiectivi, pentru că noi am venit și am fost aleși ca să rezolvăm interesele orașului, nu interesele personale ale fiecăruia. Și faptul că anul trecut a fost majorată cota pentru impozitul bunului imobiliar, pentru informația dumneavoastră și a celor pe care ne privesc, dacă până acum un apartament e 80 de metri pătrați, un apartament cu 3 odăi, plăteau 40 de lei, impozitul pe apartament și dumneavoastră considerați că acum 120 de lei pe an. Asta e un impozit major, asta e unicul impozit care rămâne în bugetul local. E unicul impozit din care nu se duce în bugetul central și nu vine înapoi cu oricum. Eu am vedere că din impozitul ăsta, noi toți vrem, noi avem proiecte din care trebuie să plătim contribuții și nu se colectează la fiecare parte. Sau este 4 milioane pe care noi la anul ăsta trebuie să le dăm contribuții la apă, îl repartizăm la locuitori și colectăm de la ei contribuția. Rugămintea noastră este ca noi să lăsăm populismul într-o parte, să privim obiectiv, să analizăm obiectiv propunerile care vin de la primărie, pentru că și noi am putea să ne uităm populism. Și eu aș putea să mă uit populism, să rog, haideți să reducem tot la maxim, nu colectăm nici de la locuitori și mergem înainte și lumea să ne iubească. Dar noi avem, ne punem în față anumite obiective pe care trebuie să le executăm. Asta e părerea mea și eu cred că e și părerea dumneavoastră și trebuie să, dacă vreți, susțineți, dar asta e poziția reală. Можно реплику? Я тут услышал несколько раз слово «популизм». Так вот, мы не заинтересованы в популизме. Мы хотим, чтобы все объективно рассматривалось. В прошлом году мы подняли, еще раз повторяю, данный налог практически с 0,5 до 0,15. Это очень существенно. Хорошо, мы не будем говорить о квартирах, но есть очень много частных домов, которые довольно существенно поднялся этот налог. И люди недовольны. Почему мы должны повышать за счет граждан поступление в бюджет? Они, допустим, во всяком случае, примария могла в первом проекте решения допустить, например, повышение каких-нибудь ТАЦ или других поступлений в бюджет. Например, они тоже будут недовольны. За право.
Понятно, понятно. Но там есть откуда, они получают доход. Они считают, что нет. Есть есть люди, которые безработные, и которые работают за границей. Я считаю, что это существенно. Есть пожилые люди. Причем тут популизм? Причем тут популизм? Я не знаю, моя соседка будет пожила. Alte persoane care fac parte, care, conform codului fiscal, sunt scutiți până la 84.000, ei sunt scutiți din plata impozitului pe bunurile imobiliare. Второй момент. Второй момент. МВФ нам не предъявляет пока никаких требований. Пока. А вот как... Вот когда еще не наступило там... Не наступило ситуация. Зачем нам повышать? Тем более это несущественно. Несущественное поступление бюджета. А мы ничего не нарушаем. Мы просто утверждаем то, что было в прошлом году. Я ничего не говорю. Мы имеем право это утверждать. Это на... Но я считаю, что это не объективно. Ну, мы услышали вашу. Слава, я вы серьезно говорите, что менее 10 месяцев. Это не серьезный разговор. Ну, понятно, здесь вы только серьезные люди, а мы так, мимо прошли. У нас сегодня напомнил. Я спрос к синтему потребу, что мы хотим. Но я спрос, я вам спрос, парение мое, персонально. Процедура. Я вам ажунс на кестя, я... Я хотел вам напомнить, что вы нас ввели в заблуждение. Почему вы не знаете? Потому что вы сказали, что никаких повышений не будет. Вы лично говорите. Факт, что нас рвать экзаменатактель, а остальное попасть в факт. Сынтец и журист, макар мы спорить вас, как я не имею. Суспуни на вас, спать по селе, дечизе, шапки бару, стой. Суспуни на вас, чини пенту. Домшни, домин. Пофим? Пофим, то пропуни. Кай пропуни? Ка. А тогда пропустим, а тревожь пропуни. А ваши пучки, а ваши пучки, а ваши пучки, а Ну, спуни вот Наталья, номинал. Чини пентру. Номинал, чини пентру, пропуск дом Дубен. Персонал. Персонал. Чини пентру, дичизе шапки, бару, дои, трижини. Чини пентру. Хором на свете, красный, смотри. Потриви, саукцинут. Потриви, сантец. Обținут, да. Обținut, sau obținut? Obținut. Eu am spus... Vitai mai mult urmă. Trece la întrebarea numărul 3. Avizul comisiei este pozitiv. Dacă mai sunt ceva întrebări, pot. Cum ați consiliat să aprob plata pentru certificatul de urbanism 50 de lei și emiterea autorizațiilor de construire de sfințare 100 de lei. Ele sunt stabilite prin lege, noi doar facem o formalitate. Ce spune la vot decizia 7-3? Cine pentru? Împotrivă s-a obținut? Trecem la întrebare cu numărul 4. Avizul comisiei pozitiv. Stimați consilieri, aveți în fața dumneavoastră proiectul regulamentului privire la utilizarea mijloacelor fondului de rezervă primăriei orașului Drochia pentru anul 2021. Comparativ cu regulamentele de până acum, adică cu anul precedent, se propune ca fondul de rezervă al primăriei orașului Drochia să fie 70.000 de lei. Spre deosebire de ceea ce a fost până, adică anul precedent, din fondul de rezervă nu vor mai fi alocați bani pentru familiile social vulnerabile sau pentru alte cereri de genul dat. Adică fondul de rezervă va fi doar pentru situații de urgență, calamități, așa cum este prevăzut în hotărârea Guvernului privind la aprobarea regulamentului. Lasă că se pune la vot. Decizia 7-4. Împotrivă s-a obținut la nimic. Trecem la întrebarea cu numărul 5. Stimați consilieri, întrebarea cu numărul 5 este vorba despre stabilirea unui adaus lunar pentru angajații din secția salubrizare și înverzire din cadrul primăriei orașului Drochia. Conform hotărârii de lege privire la sistemul unic de salarizare, treptele, clasele date de salariați nu pot primi mai mult prin lege, mai mult de 2000 de lei salariu. Noi propunem să venim cu un adaus pentru categoriile date de salariați. Toți, tractorist, hamal, muncitor, electrician, câte 1500 de lei, astfel încât
când vor fi reținute impozitele, să primească la mână măcar 3.000 de lei. Eu, doamna primar, mă stăți pe grup și doamna maestru tot trebuie de susținut. Profund de susținut. Că ei strezește dimineață și vă leacă. Stai bine pe un rând, nu vreau să vă vreau ei. Cât îi lăsăm? 2.000, 1.000? Era prevăzut în 2.000, era prevăzut în 2.000. De unde, doamna? Victoria, e posibil asta? Da. Stimați consilieri, noi n-am impus doamna în listă, de motivul că conform legii 270, domnul depășește 2.000 de lei salariul. Însă, la propunerea dumneavoastră, noi suntem gata să examinăm întrebarea, să introducem toate calculele în bugetul aprobat și întrebarea poate să fie pusă la vot. Deci punem la vot. Decizia 7/5. Cine pentru? Toate schimbările care au fost schimbările. Împotrivă sau obținut? Trecem la întrebare numărul 6. Deci avizul pozitiv, avizul comisiei pozitiv, s-a discutat aproape 2 ori. Dacă mai aveți întrebări ceva la... Da. În prima lectură. Da. Doctorul răspunde. Eu când spun la vot, am spus. Nu când spun la vot. Te scrie. Un alt doctor. Doctorul răspunde. Este primit pe legi. Iți spun. Nu știu. Pierd niște cifre pe care le ții. Da. A vă trebuie să nu vă dimiți de pe legea de cetățenie. Da. Te la vot. Decizia 7/6 în prima lectură. Da. Cine pentru? Împotrivă sau obținut? Cine obținut? Eu am obținut. Tot mă ne можем să facem impresion să zagi și cum trecem la întrebarea cu numărul 7. Aveți întrebări la numărul 7? Avizul comisiei este pozitiv. Deci punem la vot. Cine pentru? Decizia 7/7, rog să votați. Împotrivă s-a obținut un anumit. Deci, trecem la întrebarea cu numărul 8. Aveți ceva de ea? Da, aici, stimați consilieri, a mai fost o propunere în cadrul Comisiei Sociale și Economice de a completa proiectul decizii cu alocarea unei sume de 5.000 de lei familiei răposatului Judraș Constantin. Până noi am muncit mult pentru oraș. Deci, avizul comisiei a fost pozitiv. Deci, punem la vot. Decizia 7/8. Împotrivă s-a obținut. Trecem la întrebarea cu numărul 9. Stimați consilieri, este vorba despre sector de teren care l-am format anterior la ședința Consiliului Județean, mai jos de abatorul de lângă cimitir. Deci a fost format bunul, acum îți propune ca să luați decizie de să-l scotem la licitație, să-l dăm în arendă în scopuri agricole, ca să putem corecta careva surs financiar în buget. Da. Ați zis cu ceasă că tot noi găsim. Nu, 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 avem de baloni zăprăgare. Помни що ти кажеш? Дива. Слава. Там на мале фуєту. Слава. Не же клад ще как всё. Да, да, да. Дивнусь. Десь по ней на вот. Мы сегодня уходим, да? Так здесь сказать. Они сейчас за гостями. Скопра агрикуля. Десь по ней на вот, так мы с тобой. Требаря. Новый. Decizia 7/9. Cine pentru? Și comisia nu spune de jurii. Fost. Aveți comisia pozitiv. Întrebare de două. Deci, întrebarea cu numărul 10. Iarăși, din nou, modificări în totale terenului, ca să vă fie mai clar, la zătele de circulație. Acolo sunt fost atribuite calități 6 ani, oamenii s-au extins până la 10 ani, care au dobit și-au făcut documentația de 10 ani, trecut, care nu au dobit acum, li s-au făcut măsurările din nou, este depășit cu... Ce este? 0,46 de metri și deci
Conform legii de vigoare, acum nu se mai întăresc pur și simplu, să zicem, degeaba, ei îl cumpără ca teren la teren casă de locuit. Conform vorbim nou. Acolo se aplică coeficientul 621 în față de coeficientul care se aplică pentru alte sectoare de 19.873 de lei. Coeficientul pentru sectoarele care se dă pentru construcție în alte... De 8, la licitație. Aici, în loc, pe lângă casă, de ce să aplică coeficientul mai mic? Stimați consilieri, avizul comisiei este pozitiv, deci pun la vot decizia 7/10. Cine pentru? Împotrivă? S-a obținut? Nu s-a obținut. După ce? Întrebarea cu numărul 11. Stimați consilieri, asta este o formalitate pe care cereți nouă să ne aprobați graficul concediilor pentru primar și viceprimar. Avizul comisiei este tot pozitiv. Stimați consilieri, spune la vot. Decizia 7/11. Cine pentru? Împotrivă sau obținut? Deci, stimați consilieri, cum am spus pauză, să anunț pauză de 10-15 minute. Comisia de Bugete și Finanțe trece să dăm un aviz pozitiv. Un aviz. Deci 10 minute ne dăm în sală. Masca asta a fost o trăsă. Bugetul în lectura a doua. Ce întrebări mai aveți? Că ați întrebări. Dacă nu sunt păcări. Da, este vopros. În comisie обсуждали, що проект у нас центр будет асфальтировать целиком. Я хотел задать вопросы инициатору этого проекта и задать вопрос, скажите, пожалуйста, предусматривает ли, если ведутся ли какие-то переговоры при Марии и вами как примару с районом, с районным руководством по поводу финансирования расходов на дороги, в частности в центре, или, допустим, с правительством Друмыр-Бон, программы Друмыр-Бон, если есть. Если ведутся такие переговоры вообще о том, чтобы финансировать, потому что единственный районный центр, который остался без, фактически на севере Молдавии, который не асфальтирован. С каким правительством вы переговорили? Ну, с правительством, которое у нас сейчас. И с районным центром, если... Может, они выделяют деньги, может, они не знают. Ну, мы будем, ну, с... Nu se discută, nu se duc care fac rătătirile, nu se întreabă primarii, drumuri bune guvernul. La inițiativa lor stabilesc o anumită sumă de blocare, principiu noi încă nu cunoaștem, pentru fiecare guvern repartizat diferit drumuri bune. În genere, dacă ar fi să les taxele locale la nivelul care sunt și impozitele, să nu iei la cent, cred că noi singuri am avea bani pentru drumuri, dar trebuie să stăm iarăși mâna încheie să ștergem de la cent bani pentru drumuri. O să vedem, pentru că probabil, cel mai probabil, o să avem un alt guvern care o ia să aibă altă formulă și cine știe în genere dacă o să fie drumuri bune. Drumuri bune nu se planifică. Noi nu putem să îi planificăm, să-i punem un buget, știm ce drumuri o să fie și dacă o să fie și cât o să fie. Pentru că timp de 4 ani noi am avut 35 și 1 milion, noi nu putem să-i planificăm de acum pentru că nu știm ce o să fie cu drumuri bune. Și ține de Consiliul Raional, cu domnul președinte i-am vorbit o singură dată, o să aprobe și ei bugetul. La capitolul reparația drumurilor, noi o să revenim când o să repartizăm soldul disponibil. Atunci când o să fie soldul împreună cu banii alocați pentru anul care sunt planificați în buget la capitolul reparația drumurilor, atunci o să analizăm detaliat fiecare unde direcționăm și care stradă o reparăm. Da, domnule. Informat comisie din Consiliul Raional. În Consiliul Raional, cine e Consiliul Raional? Mulți aici, iau, stupând. Domnul Mărcu. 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 Domnul Mărcu
Хотя и ближе, чем вас был господин Белл. Хотя бы в этом году что-то хотя бы. Это рождает депутат. Они могут голосовать, понимаете, кроме этого еще могут голосовать. У них свои друзья свои имеют. То, что касается города, мы там голосуем и все. Но нет, мало что касается города. Мы после за перепуски про раз. Мы после за Леника. Чтобы вышли с инициативы. Мы еще же председатель. Где тут лабочетный план? Поговорила с ним. Дорого. Да, дома, дома. Дома. Стимас консильер, и как касационный дискорд, анализируем, как это рубинитор, анализируем май профунд, я увин по пропонами. Părerea mea персонала, că la capitolul dat noi avem posibilitate ca să mai strângem venituri în teritoriul orașului Drog. Și sunt gata ca o discuție tet-a-tet, ori într-o format mai larg, ori comisie și așa mai departe, vin cu idei și propuneri care să servească pentru veniturile la bugetul primăriei orașului Drog. Asta e una. Doi, mine m-ar interesa așa întrebare. Domnul primar, spuneți-vă rog, avem noi câștigat, oare avem în perspectivă proiecte economice care ne-ar favoriza veniturile la primărie prin că am câștigat, ori vom câștiga prin deschiderea locurilor de muncă, prin impozitele și taxele care pot și vin în primărie, să mărim bugetul primăriei orașului Drog. Mă referiți la proiect de gen economic. Au fost implementate și perioada asta de 5 ani, oare avem în perspectivă ceva proiecte plănuite de a atrage investitori pentru deschidere? Numai în ultimul an avem 3 cel puțin proiecte câștigate și care se implementează, dar sunt proiecte de infrastructură. Pentru care dumneavoastră știți foarte bine, este proiectul cu apa care deja au demarat lucrările în valoare de 24 de milioane de lei. Contribuția primăriei pentru anul 2020-2021 e 5.600.000. 1.600.000 a fost achitat anul ăsta pentru anul 2021 sub 4 milioane. Este vorba de proiectul revitalizare urbană pentru cu amenajarea unei zone de agrement, zona Valea Proiectului. În Parcul Central, Teatru de Bar, Biroul Relației cu Diaspora, Diaspora Acasă Reușește, dar 3 plus 1. Mai este vorba despre un proiect de 20 de milioane, iarăși în zona de revitalizare urbană, Valea Proiectului, care a trecut etapa 1. Urmează, noi acum suntem în etapa pentru documentații tehnici ca să fie depus un proiect foarte frumos, care sperăm să treacă și etapa a doua și să fie implementat. Și mai avem proiecte în cadrul migrației și dezvoltare, ce ține de dezvoltarea economică. Acolo, după cum a fost la una din ședințe și dumneavoastră ați votat pentru crearea parcului industrial, la intrarea în oraș, parcă sunt zona aeroportului. Dar acolo e o procedură mai complicată și evident că eu o să vă țin la curent cu tot ce, pentru că toate deciziile trec prin Consiliu. Toate proiectele absolut se discută la Consiliu. Eu aici mă refer din punctul ăsta direct, noi am alocat Consiliul. Dar de parte este nevoie pentru a implementa. Ce? De a înștiința, de a încerca, de a căuta, de a face un direct pas. Domnul Sfântului, încă o dată repet, cu orice investitor sau orice proiect, se aduce la cunoștință Consiliului. Și o să fiți informați, pentru că fără decizia Consiliului nu se face un pas. Bun, mulțumesc. Mihai, ce ai spus că n-ai stai întrebări? Vezi, votăm bugetul economic. Nu, dar asta vine până la adoptat, nu trebuie să facem niște lucruri. Trebuie să facem niște lucruri. Nu faci, nu deschide locuri în primul. Devin bună. Cadă, ne-am clarificat. Și te-ai spus că ți-ai dat întrebări. Hai, vă poți, domnul. Capitolul 3. Noi la comisie am discutat și am ajuns la o etapă. Cineva ne-am dus în altă direcție, în alte discuții și n-am putut să aflăm niște lucruri. Și eu cred că și consilierul să fie interesant ca să aflu lucruri. La cheltuieli avem subvenții organizațiilor puștești. Ce să înțelegem la capitolul dat? Noi avem sumă de 600... Din 89 consilieri nu știi ce asta? Sunt.
Domnul ședinte, întrebarea este către... Sunt demersuri, nu ați cunoașteți foarte bine. Sunt demersuri la Asociația Obștești pentru a le susține cum sunt Asociația Obștească de Fotbal, Speranța, Asociația Obștească, Volturii, pentru participare la diferite campionate, solicită susținerea Consiliului Orășenesc. Asta e zic. Iată, asta am vrut să... Și mai am una și poate termin. Stimați consilieri, ajungând la discuțiile noastre la comisie, am ajuns la suportul nostru, raportul nostru consiliu, către stadion și măsurile, răzic, sportive. La măsuri sportive așa și n-am dovedit să avem un răspuns și vreau să-l aflu astăzi, din punct de vedere că au fost promulite în 2020 400 și ceva de mii, în anul ăsta sunt promulite 600 și ceva de mii. Păi, eu în jos ceva de mine între studenții pe care ați vorbit. Da? Da, da. Eu am crezut că poate Costea Popa... Da, eu am crezut că poate Costea Popa revine cu un proiect prin domnul Popa și vrea și vrea. Nu sunt separate, sunt aceeași sumă, dacă vedeți. Se domnul Popa, da. Domnul Popa. Aici, Valerea. Nu? Mihai. Domnul Dăbăză să vină într-o zi să vadă și Costea Bodnar și nu numai cât s-a sunut echipa afară din Mata. Mata e de unde. Da, da. Și azi este ziua internațională a fotbalului. Vreau să vă aduc în partea primului trandar la tot Consiliul, deoarece Consiliul a fost fondatorul echipei și colegi din în anul acesta l-am terminat foarte un loc frumos pentru echipă prima dată, noi suntem după primul cerc. În loc 5 din 15 echipe și iar prezidenii nu ne-au fac prostii care ați văzut ieri, în altă ieri, rătat la televizor, cu trucări de meciuri, cu aparate, cu... Da, aia pe dobândă, prin așa de răfame. Da, și... De ce mulțumim Consiliul că, într-adevăr, banii și nici așa nu introduce să vezi că doamna primară știe. Susținerea unei echipe în divizia A costă mai mult de 1 milion de lei. Dar noi e ca cu 600-400, nu știu. Dar spui, doamnă primară, cât e bugetul la Bălț? Noi ne-am bătut pe Bălț. Bălț a fost primul loc și Brodie a câștigat. Nu, a câștigat la grijă de zic. De atâta... Tot problemul sunt contra la chestia este. Da. Dar lucrurile sunt de altă natură. Da. Eu propun 3 idei să zic când era la mânzări, la tractă, la brigadă. Dar eu cum a jucat? Nu știu. Școși e 3 idei a jucat. Nu știu unde a jucat. Da, la Speranța a jucat cu 3 idei. Domnul Vuci, mulțumim de informații. Și dă-mă dacă m-am sculat să nu mă scol de 2 ori, vreau să fac o declarație. Tot de rețele de socializare, ați văzut că ieri au avut o... Da. O ruptură. O ruptură, da. De buric. Dobândă, eu te nu te-am oprit, te rog. Da, în ce scuze? Tu ai făcut în viața ta 2 ori de ruptură. Eu am făcut-o. Eu am făcut-o, zice, organizația între zilele Partidul Democrat, de al Omul Drochea, a ieșit din Partidul Democrat din Republica Moldova. Și... Și unde faceți? Nu la voi. Dar să spun de cine a dus, că da, mulți de al de neamă de noastră, vrem și nu cu voi, dar noi am avut întâlniri, spun de cine a dus, am avut întâlniri 9 date cu conducerea de partid și l-am spus cine sunt democrat. Asta m-am nu interesat. Te interesat, nu mai cred cu voi. Și noi am spus că... Vă treceți la majoritatea. Nu, ne ducem neafiliați, numai de atâta că noi n-am vrut, noi am spus că Drochea e democrație din Drochea și numai din Drochea și de mai la nord și mai la stânga, la dreapta, au fost de centru stânga. Ei nu știu că au luat-o în dreapta. Cred că asta e pricina de bază, de ce noi am ieșit din Partidul Democrat a Moldovei și ne declarăm neafiliat. O ieșit și sunteți consilieri, sunteți primari, sunteți care am avut, în legătură că eu am fost înaintat cu acest Partid Democrat, eu sunt obligat să declar că Partidul Întâlnirii, eu nu pot să neafiliat. Ca și tot membrii Partidului din Răzut. Bine, bă. Mulțumim de informații. Deci, stimați consilieri, se pune la vot, ne aprobăm bugetul în lectura a doua. Cine pentru?
Împotrivă? S-au obținut? Reșul. Doi. Domnul Bogăciov, ați fost pentru sau împotriv? Pentru. Doi s-au obținut. Vă mulțumesc frumos pentru susținere și la fel vă chiar vă rugăm și condemnăm și în continuare să fiți o colocare productivă și să implementăm cu drumul. Doamna primar. O întrebare la sfârșit. În privința comisiei cu drumul. Și azi dimineață au avut copiii la școală mică mari dificultăți cu apa de pe drumuri, coleiul, până acolo. Dar coleiul s-a confruntat toată țara? Nu, eu am fi... Asta a fost... Coleiul e clar. Dar nu a fost aruncat nisip deloc. Plus la asta acolo e plin cu apă. Copiii au mers din apă dimineața, care mai are copiii, au văzut acolo, care locuiesc în regiune, cei care dimineața văd dificultăți. Da. Stimați consilieri, din urmă dimineața îi spunem la mulți ani domnul Moraru, mult sănătate. Da. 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 E ca și fii conținut, vreți? Normal. Eu sau nu? Thank you.